Salutare, salutare! Ce faceți, domnul Ghiță? Uite, am un cadou pentru dumneavoastră. Știu că sunteți clientul nostru. Am observat că comandați recurent. Am o mare rugăminte, dar sincer, vreau o scurtă recenzie. De ce comandați de la noi? Știm că sunteți firmă de curățenie. Care din produse vă place cel mai mult? Unul la mână, să-mi alegeți un produs. Și doi, ce vă place mai mult la kit-ul nostru? Firma noastră folosește cel mai mult și cel mai des, după care se poate vedea, acest detergent de pardoseală, pentru că colaborăm foarte mult pe scări de bloc cu asociațiile de proprietari. În plus de asta, aici în kit mai găsiți și virusanul, care îl folosim pentru ștergerea balustrăzilor, pentru a fi dezinfectate. Aici mai folosim și detergentul de geamuri, foarte des. Spune-mi un pic că ai încercat și produsul pentru băi, dacă ai încercat și detardantul pentru WC. Acum... Pentru WC folosim foarte mult la întrețineri, mai ales avem aici, să-ți arăt oricum le știi, Citrocalfest, care dăm cum se pare la de duș. calcar, e ok? Foarte ok, un miros foarte plăcut pentru client și este foarte ok. Și Viagrasanul? Viagrasanul îl folosim foarte mult pentru grăsime în general. Acum am și eu un pic de emoții că ce fel de problemă. Așa. Ăsta te ajută foarte mult, dizolvă grăsimea foarte rapid și eficient. Timpul de așteptare trebuie să aștepți cel puțin 1 minut jumate, 2 minute, după care asta e cea mai mare, scuză-mă că te întrerup, cea mai mare greșeală a oamenilor, că pulverizează și direct șterg. E clar că nu poți să obții efectul imediat, soluția trebuie să acționeze. Exact. Îți mulțumesc foarte mult și o singură rugăminte mai am, dacă ar fi să dai un sfat pentru cei care nu au folosit niciodată produse profesionale, ce le-ai spune? Așa, în foarte scurt. În foarte scurt, să le încerce cu încredere. Merg și pentru firmele, bineînțeles, de curățenie care vor să activeze și sunt la început de drum. În general, acest kit mai micuț se poate folosi și pentru persoanele la uz casnic care nu activează în domeniu. Am văzut că voi mai aveți pe site un comand de exemplu ăsta de pardoseală și în cantitate mare, nu este cantitate mică. Avem pentru, da. Și ce mai ajută, mai activăm și după constructor și așa, și am observat că acolo mai aveți și alte produse. Powerful, da. No, acum nu pot să vi le zic pe toate, cine dorește să intre pe Profit Italia cu încredere și o recomand și vă mulțumesc pentru cadoul acordat. Frumos, să ai spor în tot ce faci. O colaborare frumoasă să avem. Mulțumesc din suflet. Să țineți tot așa. Mulțumesc din suflet. O zi plăcută. Și dumneavoastră.